Cum vreau să nu vreau să vă... Bineînțeles. Mai niciun. Da, am făcut șans, am făcut toate aia. Nu te-am vorbit. M-a făcut voie, m-a făcut stare. Nu vreau că și pe mine mă soare și mă negociază în fiecare săptămână. Ăștia sunt oameni. Eu am făcut memorul de primar. Să vină la... Dacă ai zis că mă la casă, hai să vedem în balanță. Să vină la aici. Deci eu... Atunci, haideți să stabilim. Eu am încercat să... Nu s-a terminat. Până la partid, nu te țină. Te țină la partid. Eu am făcut memorul. Am un memorul strict. Vine la partid, atunci a stabilit. Eu nu stabilesc. Bine, păi. Avem bine de mine. Vă rog mult, înțelegeți. Eu am analizat toate actele. Eu nu pot să am o discuție numai cu Consiliul Parohial și cu dumneavoastră, să încerc să armonizăm. Nu avem ce armonizat până nu vine acum. Eu am analizat totul. Nu vreau să nu vin. Ce probleme aici am biserică? Și nu vine la slujbă, la țară statului. Și de nu vine la slujbă, că ce sunt, n-am venit cu dumneavoastră, dar nu vine să participe la liturghie. O singură slujbă a participat de liturghie. Să fie persoane în vârstă care participă, să-l spovedeze, să... Ajută biserica, atunci asta... Asta este contribuție, că trebuie să te ajute cu preot. Dumneavoastră nu a înțeles un lucru. Ca și consilier, să nu fie și cu preotul. Deci nu a făcut. Adică tu ești voluntar. Eu sunt de acord, dar și vrei să ajungi preotul. Nimeni nu e șef. Șeful de acolo, aia e problema. Nu e, părintele e șeful. Nu părintele nu e șeful Consiliului acum, de-aia trebuie să existe o colaborare. Da, dar parohia nu e a patriarhiei, e a comunității. A oamenilor, a comunității. Băi, până preoteasă, de ce interveniți dumneavoastră? Dumneavoastră să dați din gură, n-aveți ce discuta. Da, e purtător de cuvânt, da. Deci, înțeleg că nu putem să avem o nu. Băi, a fost patriarhie, nu se poate. Bine, în momentul ăla, atunci... Măi, domn primar, dar să vă spună părintele, de ce a primit ultimul avertisment de la arhiepiscopie? A spus treaba asta în biserică, oare? Ați anunțat toată lumea să știe? Ați anunțat? Păi cum de ce? Sancțiunea pe care ați luat-o. Ce sancțiune ați luat? Poftim? De ce n-ați anunțat în uriașii? Nu mai vă privește nimeni. Nu contează, domnule. A, nu contează? O să conteze. Am marcat cu tine. Ce arte? N-aveți nimic? N-ai nimic. Atunci ce înseamnă patriarhie? Bine, dar așteaptă încet. El mai mituiește pe acolo, mai dă pe acolo, doar să-l împiedica. Vă spune, păi, dar noi cât umblăm? De când umblăm? Am băgat 3 milioane numai pe motorină. Unde vreți să vă dă? Turbat de acolo până acolo. Nu mai am... Vreți să-l dau afară? Nu, îl dăm afară, îi până că după biserică. Asta vreau să facem. Păi și atunci? Păi și atunci? Hai să-l dovedim întâi. Sprijineți-l, întrebați-l câți bani avem, câți bani sunt aici în bișteria statului, de la biserică, că a fost 600 de milioane. Întrebați-l ce a făcut. Păi dacă stă de vorbă cu noi, uită. Asta face. Sute de milioane de lei, unde sunt banii? Acum să baită că nu mai dă banii de la proteirie. Că să-i faci o cerere să-mi scutim de taxe. Eu să-i fac. Până acum n-știu care e Consiliul Parohial. Până și dascăl a plecat din biserică. Uite, a rămas și fără dascăl. Plecat și dascăl. Aici numai vorba de bani, domne. Bani și bani. Faci mai nu la față. Du-te mă nu la față.
Da, da. Să fii mărit de biserica. E da, chitați de 100 de lei și ia 400 de lei, 500 de lei. Trimisul, sunt de acord. Domn primar, dacă vă spun că nu vă fac un lucru, eu am făcut adrese către Patriarhie, nici a spus că la mine acolo cu toată bani. Dumneavoastră nu mai vreau să toate minciunile. Eu am fost Eu nu știu ce înțelegeți. Corect. pentru mine, Știu toată lumea și eu. Și eu vreau. Când mă facem vot să ne drept, eu nu am zis că nu mă interesează, e o organizație separată, dar mai mult Inima să ne ferească Dumnezeu. Doamne, Ce ce-am făcut în memorie, Așa e, tante, poate nu înveți matal. Să vă ia banii cu grămadă, să vă ia. Poate nu